Amice, amice, dacă vrei cele mai ieftine și cele mai jumeche de jocuri, intră chiar acum pe Neba și folosește codul Bercea pentru 3% reducere. Și de asemenea, dacă dorești articole vestimentare la cele mai bune prețuri, intră pe Foodshop și folosește codul Bercea pentru 10% reducere. Salut, amici mei, bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să facem nou episod de Brazla Amicilor. Nu știu de ce am făcut așa vocea. Suntem aici alături de amicii mei. Steți este în continuare la închisoare pentru că l-am băgat acolo, știți foarte bine de ce. L-am... Amice, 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 vin un pic. Da. Hai să-l bagi o colimă, amice. Da? Hai. Mi-e foame! Așa că băieți, vreau să vă lăsați acum pe butonul de like, să strice foarte multe like-uri. Bă, dați-i! Bă! Steți! Stați, bă, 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 aia! Haideți totuși să fim oameni. Hai, păi nu, eu ies pe aici. Steți. Ia acolo, ia-te. Da. Să mă dau de mâncare, dă-i. Vezi că acum azi mai aduc... O, mâncare. Și vezi că o să mi-aduc și diseară să mănânc. Așa că... Îți pare rău, băi, pentru ce ai făcut, ia zi. Îți pare rău? Lasă-l, amice. Lasă-l, amice, amice, lasă-l. Așa, băieții, în acest episod vreau să mergem să enșantăm acest târnăcop rapid. Amice? Ar fi bine să-ți pară rău, băi, copile. Ia să vedem. Păi nu te prind eu după lectură, nu te prind eu. Aoleu, pe mine? S-a trecut la amenințări. Amice, eu zic să te duci cu pulanul la el. Aoleu! Nu l-o mură, amice. Ești cu minte, băi? Ești cu minte? Da, da, da. Curentează-l, amice. E așa ziceam și eu. Ia că te curentez. Sparge-și tu butonul ăla. Salut, băi. Amice, stai așa, stai așa. Amice, stai pic, deschide-mă tu. Ce? Opa. Amice, hai, amice, sparge-l și vină încă. Păi da, cu ce să-l sparg? Gata, hai. Gata, amice, hai, ieși afară și hai să-l sparge, amice. Amice, lasă-l, că dacă stăm aici, îi facem prea pedeapsa. Mai ușor, amice. Așa e, dreptate. Hai încoa. Mă, ce-mi pui aici? Hai, amice, vină încoa. Îți spuse-i fitil. Amice, hai că mi-nșantez eu, amice, târnăcopul ăsta la tine acasă, dar amicii mei o să mi-nșantez și eu cel mai ștecher târnăcop de pe aici, să sperăm, Doamne ajută, că ne dă și nouă ceva ca lumea, pentru că... Amice, eu mă duc să pun mandatul ăsta de arestare la poliție. Du-te, amice, du-te. Da, băieții, haide să vedem, mai punem asta, Unbreaking 3. Mi-a dat decât Unbreaking 3, mâncă, v-aș gura, am pus-o. Mamă, am pus-o, păi dacă nu pun pe cărți, am pus-o, ia. Pe cățile ăștia ce nu? Tot am Breaking 3. Fortune 1. Fortune 2. Power 4. Am Breaking 1. Protecție 3, knockback 1. Nu, hai să le lăsăm așa, deocamdată. Da, ăsta e târnăcăpul nostru care e mai așa, e mai... Ok, dar... Trebuie să punem pe el, să avem și noi... Eficiență 5, Fortune. Ok. Ia să vedem. Mie mi-a venit așa o mică. Ia, bă, dar ce facă ea acolo? Ce-or face ea acolo? Băi! Băi! Vreau să-l dau în judecată! Bă, ce faceți voi aici? Vreau să-l dau în judecată! Vreau să mă omoare! No, cine? Cine? Primarul, cred! Domn primar, așa este? Domn primar, dar puneți gratia înapoi. Dar cine a spart-o? Nu te mai dai. El a spart-o. Bă, da! Bă, dar stai puțin! Am o întrebare, amice! Fă-ți datoria, cum a urcat el până pe la gratia aia? Păi mi-a pus apă și cu lavă și uite ce mi-a făcut în cameră. Amice... Eu de-abia mai am loc să duc. Eu zic să intri peste el. Eu zic să apuci forța. Dați-mi și mie un târnăcop din ăla. Nu, eu vreau să-l dau în judecată, nu accept. Și nu-mi pare, nu mai pot să... Aha. Amice, tu ce faci, amice? Băi! Ești de acolo, steți! Aha! Mamă, să dăm. Ești de acolo, steți! Așa. Hai, băieți. Și dacă mai faci prostii, mă pun planul pe tine, băi. Domn polițist, vreau să dau în judecată. Vreau să-i fac plângere. Bine, gata, hai. Bine, hai. Eu zic să ieșim de aici, că îi facem pedeapsa mai ușoară. Are dreptate, are dreptate. Că îl băgăm în seamă și mai ușor. Ia, haideți încă să vă zic și eu două vorbe. Bă, eu zic în felul următor. Amice, tu trebuie să stai să-l păzești. Iar tu, nu mă duci ce trebuie să faci. Tu du-te pe la primărie, fă-ți treaba, fă-ți. Eu vreau o floare roșie, cine dă și o floare roșie? N-am. Stai un pic. Am nevoie de o floare roșie. Ia uite-mă. A, uite o floare roșie, mulțumesc, domn primar. Eu sunt domn primar. Așa. Vreau floare roșie. Da, eu o să mă duc aici, am treabă să-l păzesc peste Ok, eu o să mă duc, am niște treabă pe aici și... Eu sunt erou
orașul Icica. Dar un polițist! Nee. Poți să-mi dai puțină mâncare? Bă, iar, nu, iar. Amice, nu are voie, amice, ora mesei a trecut, diseară. A trecut ora mesei, da, diseară. Oh. Și amice, să fiu sincer, nu mai am nicio. Amice, eu am venit, de fapt, stai așa, am venit să fac numărătoarea de zi, dacă îmi permis să număr deținuții. Da, poftim. Dar cine ești tu, bă, să număr deținuții? Sunt un fel de voluntar. Un fel? I'm a Barbie girl. Aha. Stai, prezintă-te. La ușă. Ești tu, da? Eu, Crăciun, da, Crăciun Steț, da. Da, tu ești. Băi, fraiere, ia fete. Știu că ți-au dat ăștia amendă de 150. Dacă îmi dai 1100, te ajut la noapte să evadezi, fraiere. Facem 100. 100 îmi dai mie și te evadezi. Ce durează atât, da, cu numerotarea asta, domnule? Deci, ia prezintă-te, băi! Deci, da, tu ești. Deci, ești de acord cu normele, da? Da, domnule, da. Vezi că diseară o să vin să-ți aduc să mănânci, da? Da, domnule. Ce mai bine. Circulați, că mai sunt și alte celule. A, boale, așa, da, este. Păi nu verificați, domnule, și destul de ce. Eu am venit să-l vizitez, sunt ruda domnului deținut Crăciun. Da? Veniți și semnați aici. Păi, vă rog, să vă dau jos. Tu ce cauți aici? Tu. Ia du-te de ce vă treabă, eu vorbesc cu domnul polițist. Vă rog să semnați aici Condica, da? Da, sigur. Băieții, am altă idee mai bună. Ca să-l ajut să evadeze, o să acționăm la noapte. Dar cum o să acționăm? O să mergem să iau o găleată cu lapte. Și o să-i dau lui amicul să bea și o să-l adoarmă. Bine, încep puțin așa, sper. Stați că... A încerat aici de... A, gata. De mă deranja tare. Hai că am o idee foarte bună. Sper că am o găleată pe aici. Băi, am nicio găleată? Nu-i nimic, avem multe crafting table-uri și o să le fac eu pe aici. Ok. Numai puțin să-mi iau rapid. O să-i dăm o găleată cu lapte. Îl ajutăm să adoarmă. Hai că vine seara. Bun. Hai că am și un ceas, dacă nu mă înșel. Am un ceas aici. Hai că se face seara. Bun. Deci, după ceasul meu, trebuie să facă seara. Bun. Gata. Așa. Și mergem acum că se face seara și îl ajutăm să evadeze. Cel mai bine, îi săpăm așa un tunel. Alo, bă! Domn primar, ce faci? Aici? Un delinvent a încercat să iau, uite-l cum fuge. Bă, să mă boi! Lasă-l, domnul polițist. Da, lăsați, nu știți că o să stau. V-am adus aici un păhărel cu lapte, că știu că aveți o... Așa, o seară grea. Și am zis, acum s-ar putea să... Dar să nu, că știți că e cald și s-ar putea să vă ia cu somn, dar să știți că n-am pus nimic în el. E totul bine. Ce lapte călduț. Da, o să mă așez, dar vă rog să plecați, că s-a terminat ora. Păi am venit să-i aduc să mănânce. Bine, aduceți-i să mănânce și să plecați, da? Că s-a terminat ora de vizite. Băi, vină încoa. Vezi că e aici să mănânci. Eu acum vin, sap un tunel și diamantele mi le dai la destinație, da? Hai că mă duc ușor să-ți iau lucrurile, da? Auziți, bă, prostule? Da. Ia ușor. Ce se întâmplă? Ia ochiul ăsta, nu? Ia ochiul ăsta. Sper că are diamantele aici. Nu știu. Hai că ia ochiul ăsta. Am plecat, domn polițist, să trăiți. Da, numai bine, sănătate. Așa. Da, te iubesc, mami. Bă, n-are și ăsta un pumpkin. Mă, care trage mine? Iu! Cine-i, mă, delinventul ăla? Lasă că nu-i mic. Îl ajut așa ușor. Unde e, mă, târnăcor? Ai, uite-l, mă! E perfect! Este fix de ce avem nevoie. Mă, stai că... Alusteț avea parte. Bă, stai!
Uitați ce s-a întâmplat de aici. Gata, tata. Ia uite-l. Gata. Așa, băieții. Steți. Steți. Da? Steți. Sub scaun aici. Hai. Sări în groapă. Ia, taci. Hei. Ce se aude? Nu știu. Băi, legum aici. Hai să-i vadă pe partea asta. Hai. Vino cu-a. Hai. Stai și... Stai cu și, bă. Da, da. Ce cu zgomotele astea? Nu pot să dorm. Hai că ieșim fix mai așa. Domnul deținutul, tu faci zgomotele astea. Alarmă! Alarmă roșie! Am pus. Nina! Mișcă-te! Mișcă-te, steți! Hai! Avem un evadat! Domnul polițist! Domn primar, avem un evadat! Am văzut! Am văzut domnul ăla care... Maximul! Ce a vorbit cu el, ce a făcut, s-a învârtit pe lângă pușcărie pe aici, am tras cu păr și dragul a venit aici și a dispărut! Ești sigur? Doamne, de ce nu m-ați trezit? Adică, de ce nu ați venit să mă anunțați? Stai jos. Cred că e bine. Că nu am auzit nimic. Bată-l. Păi da, eu am vrut să mai investighez, că na. Da, nu avem ce face pe... Trebuie neapărat să acceptăm... Bă, te stăm aici până pleacă ăștia. Uzorii dimineți. E bine că l-am putut pe Angelo. Hai să... Bă, fii atent, că te ascund la mine acasă, da? Bine. Bă! Ce se întâmplă? Bă, nu mai știu! Am dat-o de asta. Hai că-ți face zi. Ei, n-am mâncat eu. Mergi pe aici. Hai pe aici, vreau încă. Vezi că n-am mâncat eu. Hai pe aici. Cine a mâncat? Hai pe aici. Hai pe aici, steți. Hai. Domn primar, ce facem, domnule, că eu cred că e posibil ca delinventul să fie plecat de mult. Domn primar, haideți să încercăm să vedem ce s-a întâmplat. Veniți după mine. Domn primar! Domn primar, mă auziți? Mamă, bă, dacă mai spar bă pe aici, steți. Aoleu! Haide să vedem ce s-ar fi putut. Domnule Străbatic, eu... Nu văd absolut nimic, domnule. Eu tot aud, vină cu acu mine, domn polițist. Iar, bă... Domn polițist, eu tot aud pe aici, țâc, șușă de șapte, de... Ia uzi. Cine lucrează? Șobolanii, cine lucrează? Se lucrează la tunel, domn primar, ce n-am la eu. Și cine lucrează la tunel? Că sunteți în pușcărie. Aveți o halcă de carne? De. Nu, mi-e cam foame. Haideți să vedem, deci, domn primar, regulile sunt simple. Trebuie să vedem de la locul faptei ce s-a întâmplat. Domn primar. Bă, ia, hai acum. Acum. Hai să te... Aici e la Mădălin. Spage și mie blocul ăsta. Ia! Hai pe aici! Hai la mine acasă! Hai repede, să nu te vadă nimeni și te ascund eu, da? Da, hai! Fii atent! Știu unde o să te bag! Închide ușa! Sparge aici! Fii atent, steți! Te... Bă, hey. Am pus-o. Bagă de aici, hai. Bagă de aici. Ia. Stă-ți. Da. Sper că ți-a ajuns, da? Da. Stai așa că mă bag unde ăsta, tu stai aici. Da. Mă, sunt jos de tot. Da, ia uite-l. Cine este acela? Este domnul... Ce dimineață! Să trăiți! Să trăiți, bună dimineața! Vezi cumva, vezi că eu pe domnul ăsta l-am tot văzut că de la târcoala noapte în pușcărie. Eu? Stăteam în școală pentru că am prezis că se va întâmpla ceva de genul și urmăream de la balcon. Eu?
Tu, cum adică, tu. Ce să fac? Vreau să... Domnule Berecea. Da, spuneți. Vreau să... Vreau să-mi spuneți ce făceați aseară în jurul orilor 10-11. Dormeam. Hai mai repede. Dormeam. Dormeați? Da. Unde dormeați? Acasă la mine, în pat, aici sus. Și aveți vreun... om care să ateste ce îmi spuneți aici. Păi, dumneavoastră vreun... dormeați, că țineți minte că v-am adus să mâncați. Da, tocmai că mi-ați adus să mănânc. Să beți. Și delinventului i-am dat, am făcut numărătoarea, pentru că este lipsă de personal și na, i-am adus să mănânce și m-am dus acasă și m-am culcat. Da, țin minte că mi-ați dat să beau niște leptic care prea mi s-a părut că mi-a făcut... Domne, probabil ochii era duci. Cald. Era cald? Da. Da. Nu știu ce să zic, domnule Bercea, dar nu aveți un alibi destul de puternic. Pe ce alibi? Deci... Dacă ăsta este adevărul, ăsta este adevărul, gol, gol. Asta este adevărul, dar... Păi s-a întors în mine, păi îi permiteți? Ia uitați, am descărcare... săgeată în inimă, în inimă. A fost o descărcare accidentală. Da, s-a descărcat. Să-mi dați ăsta să-l repar, domnule primar. Da, da, nu... Da. Ia să vedem. Da, deci este chiar stricat. Da, trebuie să avem grijă mare cu el. Deci să-mi liber acum să-mi desfășor activitatea. Deci momentan nu avem foarte multe dovezi, dar o să vă pun un ăsta, nu aveți voie să părăsiți orașul, să știți. Deci da. Să știți că dacă părăsiți orașul, o să fiți imediat oprit de organele legii, da. Am înțeles. Eu sunt curios unde l-ascunde pe domnul deținut. Dar n-ascund pe nimeni! Băi, copile, dacă eu te-am văzut dincolo de la balcon, din mai școală... Băi, știi ce? Ești un fers. Stai așa că îl scap eu și iau banii și mi-au banii. Îți iei banii? Domn polițist! Da mă, și fii atent! Domn polițist! A dat în bară cu mingea? Și a sărit în sus! Mi-a recunoscut. Da. Nu, nu e adevărat. Ce v-a minte! Recunoscut? Mă pun martor la proces. Ai vreo dovadă? Mă pun martor la proces, mi-a zis că sunt un prost, că el o să scape cu bani și o să fugă cu ei. Ce bani? Băi, cât poți să inventezi? Domn polițist. Deci aici avem un caz foarte ciudat. Cât poți să inventezi? În care un primar încearcă să facă un om nevinovat. Așa este. Să-l bage în spatele grat. Eu aș vrea să-l investigăm pe domnul primar, pentru că știți de ce? Mi-am adus aminte. Domn polițist, puteți să aveți puțin? Da. Aseară când am ieșit din secție, domne, l-am văzut pe domn primar chiar acolo când a spart școala. Uitați. O, sus. Se vede? Deci se confirmă că eram în școală și te urmăream, păi da, dar eu am ieșit și m-am dus acasă direct și dumneavoastră a spart școala. Băi, eu m-am făcut că nu văd. De când casa ta e în direcția asta pe aici, cam pe aici așa? Unde? Ia uite ce ai lăsat în urma ta, ia uite. Opa, știe deja unde era locul. Domn primar, eu n-aș văd că știe deja. Eu l-aș suspecta pe domn primar. Ce părere aveți? Da, este un proces foarte dificil. Trebuie să... M-am mai auzit că îmi fuge... Da. Stația. Da, deci eu o să vă rog pe amândoi să nu părăsiți orașul, pentru că este foarte ciudat ce se întâmplă. Poate să mă duc acasă, pentru că am niște treabă, am uitat aia pe foc. Domn primar, ce-i drept, încerca să-l cam nenorocească pe săracul steț de când a intrat în pușcărie. Păi și asta înseamnă că l-am scos. Păi eu cred că l-a scos și l-a mierit. Păi mie că l-a scos ca să-l torturați. Dacă l-a scos, păi și unde e cadavrul dacă l-am scos? Ia. Păi nu l-ați îngropat. Torturați încă. O să trebuiască să cer. Păi și el de ce a venit cu mine? O să trebuiască să cer un mandat de percheziție. Da. Domn polițist, pot să mă duc acasă, liniștit? Acasă da, dar să nu părăsiți orașul, că sunteți în sub investigarea ochilor atenți. Gata, șef, gata. Aoleu, da. Da-te. Ochii atenți ai legii. Ia stai, domnule, să merg să îl omor pe domnul de la NAF. Bun. Aha. Domnule, m-ați înjurat cumva pe picior de plecare că sau mi s-a părut? Eu? Niciodată, domn polițist. Păi eu vă respect, eu vă stimez. Sunt domnule Bercea, mi se pare mie sau cumva... Sunt destul mai bun polițist pe care l-a avut această serie. Mie mi se pare că... De ce scoate sabia amenințător? Da, nu. E doar așa... Orientativ. Voiam doar să vă prezint, atât. Să știți că aveți o bulină neagră.
Da, deci îmi permite să mă duc acum să mă recrez la mine acasă în liniște. De ce, vă este somn cumva? Nu ați dormit bine aseară? Am dormit chiar foarte bine, dar mă cam doare burta puțin așa. Păi crești eu, dacă da. Praf ai inhalat. Nu e adevărat. Hai că am uitat. Aaa, ce s-a ars asta. Da. Stai-ți. Domn polițist, stai-ți. Domn polițist, n-aveți voie fără mandat, domn polițist. Si? Ia uite, bă. Ce? Ce s-a întâmplat? A, ia uite, bă, ce s-a... Bă, ce căutați în casa mea? Alo, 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 alo. Domn polițist, domn primar! Ești? Am văzut șobolanul cum fugea. Ce șobolan? N-am șoareci. L-am auzit. Păi n-aveți decât unul mare și ingrat. Vă rog să mă urmați, domn primar, cred că știu unde se ascunde hoțomanul. Vin. Cred că am rezolvat misterul. Steți! Se ascunde la tine acasă? Steți! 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 Zii! Zii! Fugi! Aud pași sub casa mea? Dar ce se întâmplă? Mamă, unde este? Ha-ha. Băi, tu credeai că o să scap vreodată de brațul lung al legii? Pune mâna pe el. Auliu, m-am prins. N-am făcut nimic, eu sunt liber. Da, ia să vedem dacă... Oare unde duce acest... Auliu! Oare unde duce acest tunel? Vai de bine. Eu zic să-i dăm foc la casă. Ajută! Ce se întâmplă? Aud pași! Băi, ce... Ce șoareci am sub casa asta? Ia stai, domne, că îi termin acum. Parcă nu avea șoareci! Aaaa! Ce șobolan urât! Nu! Numai dacă mor, gata, zic tot, gata. Zice, și vezi că am level mult, da? Băi, mă blocai! Ai venit, domnule primar. Păi, dar puteți-mi înapoi... Deci, domnule Bercea, parcă ziceați că nu aveți șoareci. Ce sunt casa mea? A, ce? Ia-i casa acolo mai aproape să vedeți. Ia stai, dă-te să luare, gata. Domn primar? Nu, nu, bă! Bă, nu, că mor și am... Nu, că l-o mor pe asta și eu mor cu tot. Nu mă omorâs, nu. Domnule Bercea... Da, bați-mi și mie aici, domnule, parchetul. A, să vă astup parchetul? Eu zic să vă prezentați la secție înainte să vă astup parchetul. Dar haideți să dormim mai înainte. Noapte bună. Domnule Bercea, da. V-ați trezit? Sunteți bine? Gata, domnule, haideți. Sunt gata să cooperez. Haideți, domn polițist. Așa, spuneți, vă rog. Mă auziți? Domn polițist! Nu vă mai aud! Dacă duceți mica, eu am plecat. Stația s-a stricat. Stați puțin. Haideți, domn polițist. Da, spuneți, vă rog. Eu vă aștept, să știți. Dar atunci nu vă aud. Asta este. Nu vă aud. Domn polițist. Asta este, îmi pare rău. O zi bună, nu atunci nimic. Asta este. Mă, ce faci asta aici? Bă, ce faci tu aici în casa mea? Ce faci? Da. O, steți! Cum ai ajuns aici? Am venit de la spital. M-a adus domn primar. A. Domnul polițistul a rămas fără stație. V-ați revenit, domn polițist. Cred că a răgușit că nu poate să mai vorbească. Să strică retul microfonul acum, gata. Hai că... Bine că apucăți să-și... Ce ai venit gâtul? Te auzi, mă, ce-a făcut și iarăși? Bă, ne auzi? S-a auzit că zis, după... păi trebuie să ieși să intri iar, mi se pare. Ia. Stați puțin, că de să apară domn polițist, să facă dreptate.
Hai steți. Ce ai de zis? Cam criminal, domn polițist. E, este. Hai mă, hai, ce face domn polițist? Intră sau nu? Intră mai greu. Că mă sui pe garduri, pe astea, fac ură pe aici. Bă, dar intră, bă, și-a cumpărat și el calculator și... Așa, domn polițist, spuneți. Domnul Bercea, alături de domnul evadat Stelz, vă rog să... La proces. Către, da, către poliție. Aoleu, e... Dar eu n-am făcut nimic, să știți. Vreau să fie un proces rapid, vă rog frumos. Domnul evadat, vă rog să intrați înapoi în celulă. În primul și de ce, domnule? Bă, vezi că tot de am spus. Ce trebuie să vă dea domnul... Bună ziua. Ce bună să-ți ziua. Mai dau, mă, că nu meriți. Nu ești bun de nimic. Păi închideți ușa. Închideți ușa. Închideți ușa că până acum nu aveți treabă. Nu, invers, ieșiți afară. Domnul, haide, no, haide. Nu, dumneavoastră stați acolo. Tot zic. Nu! Deci eu o să-i ofer un deal. Dacă Steți spune adevărul, o să-i reduc conspirația asta considerabil. Da. Spre zero, că deja v-ați ispășit jumătate din pedeapsă. Steți, eu zic că ți-e bine așa cum e. Băi, părăsește-te. Au! Mamă, ce rău mie. Mi-a dat în cap prostul. Domnule evadat, spuneți, cine v-a ajutat unul la mână să evadați? Și o să închid ochii pentru această fără de lege. În primul rând, nu pot să vă zic așa pe degeaba. Păi nu pe degeaba. Semnăm aici un act în care, vedeți, am aici o carte. O semnați așa. Și prin asta eu o să vă eliberez din... Și nu o să... Iau în considerare faptul că ați încercat deci să deci, în primul rând, vreau să vorbim doar noi doi. Steți! Păi noi doi suntem. Steți! Ce? Zi? Da-și din gură. Da. Te rog să îmi spui cum s-au desfășurat lucrurile. Semnează aici. Domnule, așa. Am nevoie de timp de gândire. Băi, niciun timp de gândire este o ei sau nu ei. Am nevoie accept de timp de gândire, domnule. Accept trebuie să mă accept. Gândesc ce s-a întâmplat în toată situația asta. Domnule, sunt în tot timpul ăsta. Au! Cineva arde ca șobolan în secția de poliție? Domnule! Domnul primar dă foc secției de poliție. Permiteți? Eu nu văd... L-a ars pe băiatul ăla de acum. Păi eu permiteți? Nu el a intrat în lavă. L-am salvat. Dumneavoastră, ce căutați cu lavă în secția de poliție? Domnul polițist, să știți că domnul primar este cam torționar. Domnule, vă rog să-mi spuneți... Deci, în primul rând, vreau să vă zic ce s-a întâmplat în prima seară. Da, spune. În prima seară, cineva a venit, da. A spart... Ăsta a spus de aceea. Da. Nu vine acum cum se numește... Da. A spart grilajul. Da. Și a pus lavă și mi-a pus lavă pe aici. Domnule Bercea, vă rog să părăsiți... Vreau să au și eu mărturia mincinoasă. Nu aveți vorbă, voi. Și după ce m-am speriat și am țipat și toate astea a plecat. Am înțeles. Așa, după ce... Și dumneavoastră n-ați făcut nimic pentru asta. Ba da, v-am salvat. Așa, spuneți, continuați. Ajutor! Se joacă cu îmi dă foc! Are lava mână! Îi fac poză! Domnule, chinez. Eu nu pot! Domnule, nu domnule, pot! Spune. Am presiune deci, când îl văd! Vă rog frumos să părăsiți ce... Îmi dă foc! Nu, no, băieți, eu nu mai pot, asta este aici, o să oprească episodul, că nu se face dreptate, torționarul ăsta nu mă lasă în pace, dar vezi că nu ai voie să intri în curtea mea. Nu uitați să apăsați și voi pe butonul domnule de like. Ne vedem mai târziu. Da, sigur, iar noi desigur ne vedem data viitoare, pa!